eu sunt Cristiana și astăzi o să vă arăt ce am făcut eu în total în aceste videoclipuri, adică 5 videoclipuri. Unele nu vi le-am arătat. Avioanele de hârtie, tricurile care sunt foarte folositoare, avioanele de cele originale, securele, dacă vi le-am arătat. Diamantul, care o să vi-l mai arăt, o să vezi și mai multe chestii. Este un diamant, dacă faceți mai multe culori sau albastre, foarte bine. Avioanele vi le-am arătat și mai ales cel mai important care nu vi l-am arătat este bumerangul Batman. Nu pare atât de bine, nu contează. Aceste două flori, dacă vă abonați la canalul colegii mele Deni, eu și Deni o să vă facem niște floricele care cei doi care se abonează o să fie marfă. Sper să vă abonați și să vorbiți cu mine mereu, să-mi ziceți ce vreți să facem. Sper să dați multe like-uri lui Deni, nu dislike-uri, la fel și mie. Deni are un canal foarte bun. Sper să vă arate și vouă ce am făcut eu până acum, da? Eu sunt Cristiana, iar colega mea este cea mai tare. Dați like-uri, nu dislike-uri. Pa, pa! Și cam atât.